Imediat vedem cine s-ar ascunde sub această mască, dar până una alta vă spun că am numărul de telefon al emisiunii. WhatsApp o să-l vedeți afișat pe ecran dacă vreți să-i transmiteți mesaje lui Ines Stana, cea pe care o cunoașteți de pe TikTok, pentru că acolo a devenit celebră. Are peste 700.000 de urmăritori, iar clipurile postate au adus peste 51 de milioane de aprecieri. Haideți să vedem acum câteva filmulețe extrem de vizionate pe TikTok, iar apoi o poftim alături de noi. Așa că așteptăm și mesaje pentru ea. Da, frate, nu știu. Bă, nu știu, am văzut și eu, dar nu știu ce are. Nu știu ce sunt. Nu știu ce. Așa. Ce, mă? Ce? Cum să dau un follow? Că din greșeală ți-am dat follow. Nu. Cum să zice în spaniolă taci dracu din gură? Caia-te la boca. Ines, caia-te la boca. Și stai dracu, aceea vrei să mai se mai întâmple vreo nenorocire? La sală? Da, la sală. Mai jos, mai încolo. Ai, că nu mă mai văd deloc acum, bravo. Mai în spate, mai... Așa, așa. Iar-i notat-o. Mai sus. A, foarte bine, foarte bine. Așa. Dacă parfum mișto, miroase. Vrei să pare că ești franceză la ora de franceză? Aici ai 5 fraze pe care poți să le folosești la ora de franceză. Excusez-moi, est-ce que je peux boire de l'eau? Adică asta întreb dacă poți să bei apă. În general nu te lasă, dar tu întrebi franceză ca să vadă că tu știi. Excusez-moi, est-ce que je peux aller au toilette? Aici o să te întrebe să faci ce la toaletă, dar măcar îi întrebi în franceză, adică... Excusez-moi, je n'ai plus de tipex, est-ce que je peux en emprunter un? Practic, aici cer voie să împrumuți o pastă corectoare, adică realizezi că ai greșit ceva și vrei să corectezi creierul. Excusez-moi, je n'ai pas très bien compris, est-ce que vous pouvez répéter, s'il vous plaît? Aici dai daună totală. Îi spui scuze că nu am înțeles ce a zis, puteți să repetați. Adică foarte rar se întâmplă chestii de asta, mai ales în franceză. Excusez-moi, je ne peux pas voir ce que vous avez écrit sur le tableau, est-ce que vous pouvez bouger un peu, s'il vous plaît? Mamă, deci la asta, nici nu știu de ce am zis asta, că profa probabil nici o să înțeleagă la câta fraza a zis. Deci vă jur, la chestia asta a zis că nu prea vedeți ce a scris pe tablă și să se mute așa un pic la stânga. Nu cred că o să înțeleagă, dar poate vă dă o notă în plus. Ei bine, ea este Ines Stana și o poftim alături de noi astăzi ca să aflăm cum a reușit să aibă așa succes pe TikTok și cum puteți să o găsiți pe TikTok. Ines Stana! I told you that I never would. I told you I changed. Even when I knew I never could. Arătați extraordinar pe cuvântul meu de onoare. Mulțumesc. Adică numai un pic să vă vadă oamenii așa. Nu degeaba vorbiți franceză, dar aveți așa o aliure de franțuzoaică. Mulțumesc. Comment ça va? Ça va bien? Ça va bien, et vous? Et bien. Ines Stana, oameni buni, a locuit și în Belgia, de asta știe franceză și știe franceză chiar la perfecție, ceea ce înseamnă că poți să faci meditații pe TikTok. Da. E chiar bine. Astăzi am anunțat. Astăzi meditații pe TikTok? Da. Super, foarte bine. Mi se pare că, iată, se pot întâmpla multe lucruri frumoase pe TikTok. Ines, bine ai venit la noi la emisiune. Să nu ne facem că nu ne cunoaște. Și ca și cum ne-am văzut prima dată, că ne știm de ceva timp. Și aș vrea să le spun celor de acasă care se uită la noi o poveste care mie mi s-a părut senzațională. Că atunci când îți dorești ceva din suflet, lucrurile se întâmplă. La un moment dat, aveai acasă un afiș pe care îți pusesei dorințele tale, nu? Da. Și cum era? Și era cu o grămadă de dorințe, era cu să-mi iau permisul, să intru la facultate, să fiu prima la facultate, bine, asta nu s-a întâmplat, era materia, ca să menționez și de școală. Ok, bun, deci dar să intri la facultate, ok, nu s-a întâmplat, dar a intrat și a treia, așa. Așa, și printre alte visuri pe care le aveam era și să ajung la tine în emisiune și văzusem eu pe YouTube un tutorial să-ți faci tu, să-ți photoshopezi exact unde vrei să ajungi și am zis... Așa că pot și eu. Și am photoshopat o poză când a văzut-o maică, mi-a mai putut de râs.
Și ți-am trimis-o cu câteva zile. Da, poza putem să o vedem? Era... Da, normal. Poți să vadeți cei de acasă? Da. Asta era poza photoshopată de tine. Dacă știam, îmbrăcam și eu stai, bluza da, asta. Stai, dar și eu îmi puneam o perucă mai lungă. Stai exact. Să stau cum. Stai, asta era poza. Dar stăteai foarte dreaptă. Eram la mare. Erai la mare și ai photoshopat poza asta pentru că tu ai spus, domne, vreau să ajung la emisiunea acolo. Iată că se întâmplă lucrurile astea. Între timp te-ai tuns, ți-ai schimbat look-ul. Iar multe. Pe TikTok ești cunoscută ca Ines Tana. Da. Pentru că toată povestea asta a început oare cum în pandemie, nu? Da, exact, în pandemie. La cum, dinainte să înceapă pandemia, am forțat cineva să mă apuc de TikTok și am zis că fie, haideți că mă apuc. Și tot ce făceam pe YouTube înainte, timp de ani de zile, unde nu am mers deloc, okay. Am început să fac pe TikTok și atunci a bubuit. Deci, într-o lună de zile... A funcționat. Da, a funcționat. Ceea ce, uite, poate fi un mesaj pentru oamenii care se uită la noi. Dacă nu funcționează undeva, nu te da bătut, încearcă exact. Și poți să reușești în altă parte. Exact. Pentru că apoi te-am văzut și la știrile Pro TV, fiind din casa TikTok, da. Adică erai peste tot, Ines Tana. Am făcut o grămadă de proiecte, adică chestia asta mi-a schimbat complet viața. Pentru unii, din păcate, le-a schimbat-o în rău pandemia, dar eu, sincer, mă gândesc la anul trecut că mi-a schimbat complet. Adică tot ce nu mi-a reușit până anul trecut s-a întâmplat anul ăsta. S-a întâmplat și acum pe TikTok lumea te caută acolo, Ines Tana. Sperăm cei care se uită la noi să-ți dea follow, să te urmărească, să se vadă efectul prezenței tale la emisiune. Ines Tana pe TikTok, căutați-o. Putea să te cheme chiar altfel, dacă stau bine să mă gândesc și nu știu dacă mai era același succes. Că dai din casă acum. Da. Nu, n-ai de și un TikTok despre da, treaba ba asta? Da, ba da, am și un TikTok șters. Nu, atunci nu dăm din casă. Nu, glumesc, nu. Ideea era că am povestit și pe TikTok într-un live, de fapt, unde am avut și o criză de râs, de menționat. Faptul că mama mea era sub anestezie și n-a putut să-mi dea numele pe care voia ea, de aceea mă cheamă Ines, nume dat de tata. Dar mama, după ce am întrebat-o după mai mulți ani de ce mă cheamă Ines, ea mi-a zis, te rog frumos să zici mersi, că eu am vrut să dau numele Vasilica. Da. Deci am zis, doamne, cum era să mă cheamă Vasilica Stana pe TikTok? Era ceva. Je vous parle français, Vasilica Stana. Cred că așa era. Exact. Ai stat și în Belgia cât da, timp? Da, 6 ani am stat. 6 ani pentru că mama ta locuiește cu fratele tău în Belgia. Da, ei sunt acolo, îi salut, îi pup. Poate să uite pe Pro TV Internațional. Păi le-am zis, le-am zis. Le-ai zis, se uită? Da, da. Ok, și ai stat câte ani acolo? 6 ani am stat, am început 3 facultăți diferite, n-am terminat. N-am continuat niciuna, nu simțeam că e în Belgia, ce trebuie. Acolo. Da, în Belgia. Și până la urmă m-am mutat aici pentru atmosferă, adică atmosferă în sensul de oameni. Sunt mult mai calzi oamenii aici în România. Și ca să-mi urmez cariera, mă rog, la momentul ăla speram doar, îți dai seama, să da, e un business TikTok-ul, adică tu lucrezi cu o agenție care are grijă să fie implicată în tot felul de proiecte, proiecte pe care ți le alegi cu atenție. Da, da, da. Poate să fie, știi că au apărut meseriile astea, ce ești TikToker, ce ești Instagramer, ce ești YouTuber, vlogger și așa mai da. Departe. Eu prefer să zic că sunt creator de conținut, fiindcă nu mă bazez doar pe TikTok, adică mai postez și pe Instagram și pe YouTube, mai sunt mai multe platforme, dar da, se câștigă bani și din chestia asta, nu cum se câștigă state și cum ar visa oamenii sau cum crede lumea, dar e ok. E... Dar aș vrea să le spun oamenilor, pentru că exact cum spuneam, ne știm de destul de foarte mult timp. De 10 ani. De 10 ani ne știm, da. Și lucrăm și împreună la foarte multe chestii și știu cât muncești pentru un TikTok. Pentru că poate foarte mulți oameni au impresia că e așa telefonul și doar faci ceva. Nu. E vorba... Știi, tot de o actorie, doar că e făcută altfel, de o regie făcută altfel, da. De un mod de a filma făcut altfel. Chiar povesteam mai devreme cu o altă invitată a ta despre cum am început, că îmi puneam, eu n-aveam trepied, n-aveam nimic, aveam doar telefonul și îmi puneam așa toate cărțile din bibliotecă, mama se gândeam, ce rupe cărțile acum să vezi, le ia să citească. Nu, eu le luam așa frumos. Bine, și citeam. Le puneam așa pe masă până la nivelul meu. În spate puneam un penar să stea telefonul și îmi luam lampa de pe jos și puneam așa pe masă. Și începeam să fac, bună, sunt Ines și făceam TikTok-uri. TikTok-uri. Deci se poate, adică nu există scuze că n-am avut aia, n-am avut bani, n-am avut lumină. Important e să faci ceva care îți vine din suflet și ceva care îți place. Țin minte că am fost cu David, cu Eva la Edenland să ne, la parc de distracții da. Să ne cățărăm și erau foarte mulți copii care veneau și făceau, poți fac Ines o poză cu tine? Ines, putem face o poză? Da, se întâmpla. Pe mine mă șochează încă, adică și acum în spate a făcut cineva poză cu mine și cu mine? Adică suntem la Cătălin în emisiune și tu faci poză cu mine, da, știu, eram te recunoști cineva? Pentru că acum ai aliurea asta de Francis. Oh, hai că... Da, ce pot să fac? Iertați-mă. Ines Tana, chiar așa o găsiți pe TikTok, chiar așa o găsiți pe Instagram, așa o găsiți pe YouTube și îți mulțumim mult că ai trecut pe la noi și mulțumim te mai așteptăm. Și eu.
Pot să fac ceva pentru un prieten bun de-al meu? Te rog. E cadru mare? Da, cadru, vrei cadru mare? Da. Uite acolo, așa e cadru, așa larg, e bine așa? Da. Am înțeles. E un țorc, nu? Da, așa lent, așa. Ok, eu să nu fac așa lent. Ok. Prietenul se numește David, dacă te uiți la emisiune. Și prietena Eva. Mulțumim mult de tot, Ines, că ai trecut pe la noi. Ești o fată senzațională.